dar poate în felul ăsta pricepeți. Uite, o spun pe față, cu subiect și predicat. Detest manelele. E bine? Treaba fiecăruia ce detestă. Adică exact argumentul pe care voi îl invocați unilateral, dar pe dos. Nu mă poți obliga să-mi placă manelele. Nu le detest pentru că sunt rasist sau oprim minoritățile. Educația mea umanistă m-a făcut atât de tolerant încât sunt jignit constant în comentarii ca fiind leftist, ateu, progresist, ceea ce și recunosc că sunt, ci detest manelele pentru ceea ce sunt ele în sine: vulgaritate, trivialitate, prost gust, superficialitate și propovăduirea, răspândirea unor valori care cred eu că nu lasă loc de interpretare. Deci nu sunt metafore, nu sunt Bob Dylan, sunt fix ce se aude. Și mi se pare stupid cum atâția oameni se lasă prostiți de vrăjeala asta a discriminării și a minorității oprimate, punând botul la mesajul, pe puțin spus, gregar și vulgar al acestui